Bine ați venit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iunie și prima perioadă din Zodia voastră. De ce? Pe 21, începând cu 21 iunie, când avem și solstițiul de vară, intrăm în energia acestei zodii, Zodia Racului. Așa că, dragilor, pentru toți cei care sunteți născuți în perioada 22 până pe 30 iunie, îmi cer scuze, la mulți ani tuturor, să fiți fericiți, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și fie ca fiecare dorință de-a voastră să devină realitate. Și acum, pentru toată lumea, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu vreau să uitați faptul că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă susțineți prin like-uri, comentarii frumoase, gesturi de apreciere și gândurile voastre bune. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cum de-al minteri, cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta este gratuit oricum și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum, haideți să mai scoatem o carte, să vedem un capriciu. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem iubire. Avem iubire, avem un loc de cult, un loc spiritual, o mănăstire, ceva, și un capriciu. Dragii mei dragi, ce pot eu să vă zic? E posibil să aveți, nu știu, dacă vorbim de muncă, aici s-ar putea să vină o perioadă de austeritate puternică, dat fiindcă avem mănăstire aici. O reuniune, o ședință care va impune niște reguli destul de stricte sau niște situații din care pe voi o să vă limiteze. Și o să vă limiteze să faceți un capriciu, ceva ce voi v-ați fi dorit să faceți. Poate că aduce așa un fel de blocaj profesional, vă limitează în tot cazul, mai ales dacă vorbim pe partea muncii. Acum, nu știu, dacă vorbim de, dacă vorbim de bani, de asemenea și aici pot apărea anumite restricții. Anumite restricții tocmai pentru că apare o situație pe care trebuie să o rezolvați, bănesc vorbind, și e posibil să trebuiască trebuie să aveți un pic de grijă în această perioadă cu banii, pentru că o mică imprudență vă poate limita. Vă poate limita mult pe partea financiară. Dacă vorbim așa de iubire în general, aș spune că unii dintre voi chiar se pot căsători în această perioadă oficial pe la biserică, botez ceva, sau relația intră într-un soi de, să-i spunem așa, de comunicare, de încercare de a trece peste anumite momente dificile pe care unii dintre voi le-ați putea avea chiar și în acest moment. Intenția voastră este una lăudabilă, doar că, din păcate, e posibil să nu fie primită chiar așa
cum v-ați fi dorit voi, adică comunicarea voastră să fie, voi vreți una chiar serioasă, să încercați, în așa fel încât să rezolvați anumite probleme din relația voastră, dar comunicarea se pare că este una superficială, undeva există o lipsă de sinceritate, poate, iar cei singurei veți trece printr-o perioadă de indecizie. Sfârșitul ăsta de iunie se pare că senzația asta de singurătate o să vă cam apese. Să vă aduce o luptă. Dragii mei, mie, sinceră să fiu, îmi cam pare rău că sunt energiile astea, dar după cum bine vedem aici, avem pe Venus, avem Saturn și avem și Luna. Saturn a cam tot apărut până acum, să știți, și în celelalte zodii. Este de fapt un Saturn care a intrat în mers direct în Berbec și care își cam face de cap. Dat fiind că voi, la fel ca și Berbecul, sunteți zodii cardinale, vă afectează într-o oarecare măsură și pe voi. Da, odată ce a intrat în Berbec, chiar dacă voi sunteți zodie de apă și Berbecul este zodie de foc, într-un fel sau altul vă afectează și pe voi, fiind tot zodii cardinale. Haideți să vedem acum ce lecții, limitări, provocări să vă învingeți anumite temeri. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în perioada 22-30 iunie? Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Da, se pare că pe partea asta muncii sunt ceva problemuțe. Avem așa un 10 de bâte, pași de monede, împărăteasa, 8 de spade, da, se pare. Deci coincide perfect cu energia oracolului Belin. Haideți să vedem și clarificăm 10-le, stați așa, că nu e bine, stați. Clarificăm 10-le de bâte pentru dragii mei din RAC, săptămâna 22-30 iunie. Așa, da, organizat. Clarificăm pajul de monede. Clarificăm împărăteasa, hopa. Clarificăm 8 de spade. Necăjiții mei singurei, burlăcei și burlăcițe, ia să vedem. Interesant. Interesant. Hai să clarificăm și surpriza perioadei, de fapt, că nu e doar o săptămână, e un pic mai mult o săptămână. Clarificăm surpriza perioadei, te rog. Bun. Hai să vedem, dragilor. Ce avem noi aici? Avem un 10 de bâte. De unde provine el? Hei. Avem aici zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem încă o dată zodia Gemeni. Și aici probabil sunteți voi sau alte zodii de apă, Pești sau Scorpion. Acum, ce îmi spune? De unde provine acest 10 de bâte? Dacă voi aveți ca și ascendent zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, aș putea zice că graba a cam stricat treaba. Deci v-ați grăbit să luați o decizie și ați luat-o mai mult, cum să spun eu, pe planul ăsta al muncii. Orică ați fost indecis, orică ați amânat-o și a fost o decizie importantă, ori pur și simplu ați ales o ofertă, un proiect
mai mult pentru că v-a tras așa mai mult din impuls și nu luând în calcul niște factori esențiali. Lucru care v-a dus la acest cavaler de cupe, pe partea asta muncii, ați tot așteptat voi așa, visători. Ați avut niște așteptări care, din păcate, au fost total nerealiste, că de la colegi, că de la șefi, că de la proiecte. Ați traversat o perioadă, tocmai de aceea duceți aceste bâte grele în spate, din punct de vedere profesional. Atâtea greutăți, atâtea responsabilități, pentru că v-ați lăsat purtați mai mult de emoție decât de rațiune și de logică, din păcate. Iar în această perioadă, acest 10 de bâte, îmi spune că vă aflați și în acest final de iunie într-o perioadă încărcată, cu multe sarcini de dus la bun sfârșit, cu multe proiecte, cu termene foarte limită sau cu o presiune destul de crescută la locul de muncă. Posibil să fie, să zicem așa, ultima strigare această perioadă din iunie și ca după acest 10 de bâte lucrurile să se cam termine, să zicem așa, să mai aruncați din această greutate. Și ce este cel mai important este că vei duce acest efort până la final, dar vei învăța o lecție importantă despre cum să gestionezi anumite lucruri și ce să prioritizați, ce este corect pentru voi, cum trebuie să prioritizați aceste situații care au venit în viața voastră. O lecție importantă de-al minte. 10 de bâte, de fapt, despre asta ne vorbește. Faptul că duci la bun sfârșit, chiar dacă este foarte greu, cum să spun eu, încerci pe cât posibil să termini ceea ce ai început, dar la finalul acestui ciclu îți dai seama de fapt că cam cum ar fi trebuit să procedezi. O lecție de viață. Pe partea bănuților avem un paș de monede de la un rege. Primiți o sumă de bănuți de la o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Cineva care vă ajută financiar, este ori că faceți vreo afacere stabilă, investiții solide, e o siguranță financiară sau cineva care vă plătește un curs, o specializare, o facultate, o școală, un nou început care să vă aducă în sfârșit și ceva bun pe partea asta a finanțelor. E o oportunitate mică, dar care poate crește, așa că chiar și dacă primiți, să zicem, bănuți, nu sunt cantități foarte mari imediat, dar există potențial real ca voi să creșteți din punctul ăsta de vedere al bănuților, prin simplu fapt că ori vă vine o idee de afaceri și aveți un sprijin, ori un job nou, ori o investiție mică, sau pur și simplu, nu știu, vă hotărâți voi și gata, până aici mă apuc și economisesc, nu mai dau cu niciun ban în stânga și în dreapta. Cei care sunteți într-o relație, la voi, dragilor, avem Împărăteasa, zodia Taur, vine de la un 7 de spade, ia să-l punem, așa că astea cele mai multe, un 7 de spade, 8 de bâte, foarte rapid, As de bâte și moderația, zodia Săgetător, de asemenea avem aici și zodia Taur, pentru cei care vă aflați într-un cuplu. Dragii mei, la voi, în relația voastră, e posibil ca ceva să nu fi fost pus complet. Cineva, unul dintre voi, evită, are o anumită strategie sau, de câte ori vine vorba, tot încearcă să amâne o discuție. Sau pur și simplu, nu știu, unul dintre voi încearcă să gestioneze o anumită situație
separat, pe cont propriu, să-i spunem așa. Totuși lucrurile, să știți că se vor mișca, se mișcă repede. Apare comunicare, apar mesaje, posibil chiar clarificări, dat fiindcă avem și asul de bâte, se reaprinde ceva, o scânteie, o pasiune. Cineva ia inițiativă, iar moderația în această situație arată o armonizare, o vindecare, o găsire a unui echilibru. Asta duce la această împărăteasă care, chiar dacă ceva nu a fost spus complet, ceva a fost evitat, cel puțin o perioadă, totuși, în loc să ducă la o ruptură, cumva situația voastră ajunge să fie discutată, să se deschide ca și cum o altă pagină și duce la o împăcare, la o echilibrare. Cu toate că în prima fază șaptele ăsta lângă împărăteasa aici imediat, aș putea crede că e vorba de o infidelitate, o posibilă infidelitate. Dar mai poate să nu e neapărat obligatoriu să fie o infidelitate, poate să fie unul din voi care ascunde o anumită grijă, care încearcă să rezolve el singurică o anumită problemă sau pur și simplu încearcă să evite niște discuții destul de delicate, să le spunem așa. Celelalte cărți, în schimb, lămuresc oarecum situația, așa că, dragilor, voi veți avea parte de o conversație importantă despre ceva ce a fost ținut în umbră sau amânat. Dar această discuție, acest dialog poate să vă aducă să înțelegeți de fapt care a fost situația și în același timp să reaprindă flacăra între voi, să aducă mai mult echilibru în relația voastră. Acum, cei singuri, aici, dragilor, cei singuri, voi sunteți într-un 8 de spade, firar să fie de 8 de spade, nici mie nu-mi place de nicio culoare. De ce? Voi vă simțiți blocați, cel puțin din punct de vedere emoțional, ori ezitați să vă deschideți, ori că nu vedeți opțiuni reale vis-a-vis de o anumită relație, de o anumită persoană, aveți un soi de, să zicem așa, o anxietate legată de viitorul vostru sentimental. Și asta poate să vă limiteze, atât din punct de vedere mental, pentru că aveți teama de a fi respinși, o lipsă de perspectivă, situații care în general vă mențin blocați. De ce? Pentru că avem o carte necunoscută. Teama de necunoscut. Sau poate voi chiar ați fost undeva la cineva, tot așa, poate, nu știu, uite, să vă facă o hartă personalizată astrologică sau să mergeți să aveți o parte de o lectură privată, personală, în tarot. Voi acolo ați obținut poate niște informații care v-au dat starea asta. Pe de altă parte, dragii mei dragi, voi nu vedeți clar, nu vedeți soluția la o problemă, la ce vă frământă pe voi. Totuși această carte poate să fie exact ce v-am mai spus, faptul că voi ați tot căutat tot felul de răspunsuri. Dar de asemenea, cartea necunoscută îmi spune că nici măcar nu ai cum să vezi încă, pentru că nu sunt toate piesele puzzle-ului pe masă. Că există sentimentul vostru de blocaj sentimental, dacă vorbim de blocaj sentimental, există impresia că nu se întâmplă nimic, totuși, poate că unii dintre voi credeți că viitorul este deja stabilit, de asta spun că poate chiar ați încercat să căutați răspunsuri și prin partea asta a ezoterismului. Doar că o parte esențială a poveștii voastre este încă nedezvăluită.
E ca și cum universul parcă refuză să dea un răspuns clar, cel puțin în acest moment. Și asta nu pentru că nu există un viitor sentimental, ci pentru că situația este încă în formare. E posibil ca cineva poate să nu fi intrat încă în viața voastră sau anumite evenimente nu s-au produs încă. Eu aș spune că ceea ce, chiar dacă voi trebuie să ieșiți totuși din starea asta, nu trebuie să vă blocați în concluzii definitive. Povestea încă nu este scrisă până la capăt, iar eu aș spune că combinația asta nu e de blocaj. Sau cel puțin nu trebuie percepută negativ, ci chiar promițător. Pentru că, totuși, chiar dacă Optul de Spade este o carte destul de grea, totuși, urmată de această carte a necunoscutului, e ca o ușă care rămâne totuși deschisă către ceva ce încă nu poate fi văzut. Sau poate nu trebuie să fie văzut. Surpriza săptămânii pentru voi toți, dragilor, vine cu un 8 de monede adus de către un paș de bâte. Ori zodii de foc, berbec, leu, săgetător, să vă aducă o veste, să aibă vreo inițiativă, să începeți ceva cu entuziasm, sau o veste care vă entuziasmează și cu acest 8 de monede aș spune că mai ales pe partea muncii, aș zice că poate chiar să vă vină mai ales după surpriza, să vină mai mult pe partea muncii. Asta ce înseamnă? Înseamnă că e ori o veste legată de vreun job, ori cu o șansă, oportunitate mică, dar interesantă. E un mesaj care schimbă ritmul unei situații și care îți va atrage atenția, să o deznozi, să vezi, stârnește curiozitatea. Te face mai atentă la ceva anume, că e pe muncă, că e pe bani, că e pe orice. Putem vorbi de o persoană tânără cu legături zodii de foc, berbec, leu, săgetător, care aduce un impuls, să zicem, nou în viața voastră. Eu aș spune că munca voastră, efortul vostru, parcă începe să primească un semn așa de viață. Da? Nu aș spune neapărat că pajul de bâte aduce, domne, stabilitate, dar el vine cu scânteia. Da? Iar optul de monede spune că această scânteie apare într-un context în care tu deja ai investit timp, energie, ceva neașteptat. Într-o zonă în care voi se pare că ați muncit mult sau ați depus cel puțin un efort constant. Haideți să vedem acum și care este mesajul final pentru voi, dragilor, din RAC. Perioada 22-30 iunie. Sunt multe, hai să mai încercăm. Opa, astea două, bun. Haideți să vedem. Și avem unitate 3, 4, 7, 34. Și spune așa: un timp divin de înțelegere, de renoire, de pace, de speranță. Tu vei radia și vei atrage marea iubire. Și încă o dată să repetăm numărul 7. O energie pozitivă te va înconjura. Iubește, bucură-te, pentru că lucruri bune te așteaptă. Deci, zic că nu este chiar atât de rău precum pare. Vei avea motive să te bucuri, vei avea motive să
înțelegi de fapt care este planul divin, chiar dacă mulți dintre voi vreți acum răspunsuri. Dar nimic nu este pierdut. Știți cum e vorba? Era o frază celebră: nimic nu se pierde, totul se transformă. Așa că nu vă pierdeți optimismul, dragilor. Bun, cam acestea au fost mesajele pentru voi, dragilor, pentru această ultimă perioadă de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și, desigur, până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, încă o dată la mulți ani celor care își vor celebra ziua de naștere în aceste ultime zile de iunie. Iar pentru toată lumea, nu uitați, desigur, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și lăsați ca pacea, credința, liniștea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.